Salutare și bine v-am găsit din nou! De data asta vă salutăm dintr-una dintre cele mai mari și mai importante capitale ale Europei, Londra. O să petrecem următoarele 5 zile aici, o să fie un fel de city break extins. Vizităm cele mai importante atracții turistice ale Londrei și nu numai. O să ne plimbăm și o să luăm la picior și la pas tot acest oraș. Dar toate astea începând de mâine. Avem de mers încă 30 de minute până la cazare. Ne vedem acolo. Bună dimineața! Începem prima zi full aici în Londra. Am reușit să ajungem ieri pe la 11 noaptea, cam așa. Ne-am culcat că eram foarte obosiți și acum să vă arătăm cea mai faină cazare pe care am avut-o vreodată. Și începem cu baia. Pentru că arată cam așa. Avem un duș, o chiuvetă de tren, toaletă. Asta e toată baia. Camera cu 2 paturi, ca la Alcatraz. Bianca și nici măcar o măsuță. Și toate astea au costat aproape 400 de euro pentru 5 nopți. Așteptăm autobuzul. O să începem vizita în Londra în forță, pentru că o să începem cu Big Ben și cu Palatul Westminster. Iată-ne ajunși pe podul Westminster și acum ne deplasăm către faimosul turn Big Ben, turn care poartă numele de turnul Elizabeth. Big Ben se cheamă de fapt clopotul care se află în turnul Elizabeth, dar majoritatea oamenilor zic Big Ben turnului, chiar dacă nu este corect. A fost finalizat în anul 1859, are 96 de metri înălțime și este o clădire în stil arhitectural gotic. Palatul Westminster este sediul Parlamentului Britanic și este o clădire construită în secolul XI. Cea mai veche parte a palatului datează din anul 1096 și încă de pe atunci a fost folosit ca și sediu pentru Parlamentul Britanic. Este una dintre cele mai importante și recunoscute clădiri la nivel mondial și bineînțeles că se află și în patrimoniul UNESCO. Westminster Abbey este o biserică în stil gotic situată lângă Palatul Westminster și este o biserică extraordinar de importantă pentru că este locul unde sunt încoronați și înmormântați regii și reginele Marii Britanii. Ea a fost construită de Henry al III-lea și în anul 1245. Următoarea întrire o să o facem în parcul St. James. Păi, hai să facem! Ne aflăm în parcul St. James, unul din cele 8 parcuri regale, chiar cel mai vechi dintre acestea. Are o suprafață de 23 de hectare și este chiar lângă Palatul Buckingham. Ce, dirigezi circulația sau ce faci? Miroase a flori. Am cumpărat
și prima bere din Londra, un Guinness. E o bere irlandeză, nu e bere englezească, dar nu contează. Pentru că vreau să-i dau și Biancăi să guste. Ea nu a mai băut Guinness până acum. Așa că, fă onoare. Eu o desfac. Tu o desfaci. Foarte bună. Ți-am zis că e bună. Chiar foarte, foarte bună. Și cred că o bem în cel mai mișto loc posibil, pe o străduță lăturalnică, Lângă o capelă. de fapt pe laterala unei biserici. Doamne ajută. Se zice cheers. Cheers. Muzeul Victoria și Albert, unul dintre cele mai mari muzee de artă și artă decorativă din lume, cu peste 2,8 milioane de exponate. You screwed me over, but in me believing it was always something that I'd done. But I don't wanna live that way, reading into every word you say. You said that you could let it go, and I wouldn't catch you hung up on somebody that you used to know. You didn't have to cut me off. Muzeu extraordinar de fain, am avut impresia că am fost în vreo 4-5 muzee în același timp. Este împărțit pe foarte multe zone geografice, am văzut parte de Europa, partea Japoniei, partea Chinei. Recunosc că cel mai mult mi-a plăcut Japonia și toată istoria ei, pentru că este ceva mai atipic, ceva ce nu am mai văzut, nu am mai fost la un muzeu unde să aflu detalii despre cultura Japoniei, de la vestimentație, săbii, armuri și așa mai departe. A fost extraordinar, am stat destul de mult, a fost gratuit și nu a fost nici foarte, foarte aglomerat. Iar acum am intrat în Hyde Park, cel mai mare din Londra. Se întinde pe aproximativ 350 de hectare. În spatele meu, încă unul din obiectivele zilei de astăzi, mega renumitul și faimosul magazin Harrods, magazin în care vrem să intrăm și noi, sper doar să nu fie ceva blocaj la câți oameni sunt acolo, adică efectiv e plin și nu pot să-mi dau seama de ce. Sper să putem intra, vedem, încercăm. Am reușit să intrăm. Nu era, pur și simplu era strada aglomerată, chiar am întrebat pe cineva, pe un polițai acolo și a zis că pur și simplu este Eu strada. am impresia, pe de altă parte, că acest curent numit feminism s-a așezat în pragul mall-ului, nu știu, ca să epateze. Londra și în Marea Britanie, în general, în orașele mari de aici, există un feminism dus la extrem. Asta e povestea și Biancăi și acum e bine că încă nu sunt bete. Pentru că dacă le vezi seara, noaptea, îți pui mâinile în
cap, efectiv. Bună dimineața! Astăzi avem în plan să vizităm 3 obiective. O să începem cu Imperial War Museum, după care o să luăm un pic la pas parcul și împrejurimile castelului Buckingham, iar spre finalul zilei o să mergem și o să vizităm Muzeul de Știință. Inițial planul era cu totul altul. Astăzi ar fi trebuit să ajungem la British Museum și să vizităm cu totul alte chestii, dar din cauza că ieri am descoperit că nu mai erau locuri disponibile, bilete de intrare la British Museum, precum și la Natural History Museum, a trebuit să facem foarte rapid niște schimbări de ultima oră la itinerariu. Dar, totul e bine când sperăm noi că se termină cu bine. Am reușit să luăm și bilete către acele obiective, pentru că ar fi fost păcat, așa că îi dăm mai departe. Tocmai am intrat și muzeul arată super fain. Sunt și mega entuziasmat. O să începem prin a vizita partea cu primul război mondial, după care cel de-al doilea război mondial, iar ultimele 2 etaje ale muzeului sunt dedicate Holocaustului și o galerie de artă. Tunurile acelea navale care erau afară erau de pe un battleship clasa Queen Elizabeth, erau construite în 1912 și au fost folosite în timpul bombardamentelor din al doilea război mondial de la D-Day.
Gata și cu muzeul imperial. Foarte fain. Cred că doar așa pot să-l descriu, un muzeu interactiv cu destul de multe exponate și ce mi-a plăcut foarte mult e faptul că îți explica de la începuturile războaielor până la finalul lor, inclusiv ce au însemnat acestea pentru umanitate. Un muzeu foarte, foarte fain, intrare gratuită, poți să cumperi câteva chestii dacă vrei de la ei, au și restaurant, no, ca multe alte muzee, dar mișto. Acum către, cred că, Palatul Buckingham. Din păcate, cam așa arată Londra în ziua de Paști, la ora 11-12. E de-a dreptul traumatizant. Sper la Palatul Buckingham să nu fie la fel. Alaltăieri, când am trecut pe aici, pe lângă Big Ben și așa, nu era în halul ăsta. Acum e de-a dreptul scârbos. Coada asta din spatele meu este ca să stea să facă poză la cabina aia telefonică de acolo. Undeva la 50-60 de persoane. Ușor, ușor încep să nu mai înțeleg rasa umană. Altă cabină, altă coadă. E la fiecare cabină treaba La asta. fiecare cabină e. Nu e numai la coadă, aia. deci nu cred. Altă cabină, altă coadă. Don't push back! Contents under pressure. Contents under. Palatul Buckingham este reședința oficială a monarhiei britanice începând cu anul 1837 și se întinde pe 77.000 de hectare și are una dintre cele mai mari grădini royale din lume. Ca și curiozități, are 775 de camere, 98 de băi și în jur de 90 de dormitoare pentru oaspeți și pentru familiile regale care vin în vizită. Well, you can shake it anyway. Push back. Don't push back. Don't push back. Don't push. That's the limit. Don't push back. Și am ajuns la Muzeul de Știință. Don't push back. Don't. No, that's the limit. Don't push back. Don't. Oh, that's the limit. Don't push back. Don't. Yeah, that's the limit. Don't push back. Don't. Oh, that's the limit. Don't push back. Don't push. You can shake it anyway. Oh, love. Oh. You can shake it anyway. Oh, oh. Gata și cu Muzeul de Știință. O să recunosc că puțin m-am plictisit. Acum nu vreau să ridic în slăv ceva ce chiar... Da, n-am murit neapărat după muzeul acesta. Asta nu înseamnă că nu e un muzeu extraordinar pentru cei pasionați. Dar parcă nu m-a prins pe mine așa cum mă gândeam. Da, exact. Nici eu nu pot să zic că am fost mega extra captivat. Nu e un muzeu nasol, dar nu știu, poate chestiile dinăuntru nu m-au prins. Nu mi s-a părut că au avut niște exponate chiar atât de mișto. No, ăsta de știință pe mine personal nu mă dă pe spate. Cam asta în mare pe ziua de astăzi. Acum mergem ușor spre cazare. Mâine o să avem o zi plină. O să plecăm dimineața pe la 9 și jumate și probabil o să ajungem seara pe la 8 acasă. Așa că mergem să ne odihnim un pic, să ne pregătim pentru mâine. Până atunci, numai bine!